Bine ai venit la citirea ta de dragoste pentru luna iunie. Această citire este dedicată celor care au soarele, luna sau ascendentul în zodia Scorpion, dar dacă simți că nu rezonezi complet cu mesajele de aici, te încurajez să verifici și citirile pentru luna și ascendentul tău natal. Vreau să-ți mulțumesc pentru susținere, fie că ești deja abonat, fie că ești nou pe canal. Fiecare comentariu, like sau distribuire contează enorm și ajută această comunitate să crească frumos. Chiar dacă această citire apare la jumătatea lunii iunie, energiile de aici se pot manifesta oricând în perioada următoare, inclusiv în iulie, așa că ascultă cu deschidere și ia cu tine doar ceea ce simți că îți aparține cu adevărat. Acum vom extrage cărțile de tarot. Fiecare carte va fi așezată într-o poziție clară pentru a înțelege mai profund starea ta emoțională și direcția în care se îndreaptă viața ta amoroasă. Haideți să vedem. Prima poziție ne spune cu ce stare intri în luna iunie, ce porți în suflet și ce te influențează în relații sau în deschiderea ta spre iubire. Mai pe scurt, energia ta în iubire acum. Avem aici 4 de cupe. Să vedem ce apare în viața ta sentimentală. În perioada următoare poate fi o persoană, o emoție nouă sau o schimbare de perspectivă. Temperanța în această poziție. Împărăteasa ne spune ce ai de eliberat, ce anume nu-ți mai folosește, ce te ține pe loc. Poate că e timpul să renunți la un atașament, la o teamă sau la o iluzie. Să vedem ce îți aduce echilibru, unde îți găsești liniștea, ce anume te ajută să rămâi tu chiar și când iubirea te pune la încercare. Aici avem asul de bâte. Și ultima carte, Regina de monede, ne spune încotro te îndrepți, ce-ți rezervă această lună în plan emoțional. Așadar, Regina de monede în poziția viitorului tău emoțional. Vreau să clarific această ultimă carte ca să avem o perspectivă mai complexă. Să le amestec aici în fața camerei. Patru de cupe din nou. Început și sfârșit de citire avem 4 de cupe. Hai să vedem dacă se mai întoarce vreo carte. Da. Avem 7 de spade. Interesante cărți au ieșit. Înainte să începem citirea de tarot, extragem și o carte din pachetul de cărți Vocea Ființei, pentru că vrem un mesaj spiritual din partea ghizilor tăi, un mesaj clar, special pentru tine, pe care îl vom interpreta la final, după citirea noastră de tarot. Mai amestec. Am vrut să o aleg, dar iată, uită că a ieșit și singură. Avem aici numărul 10. Recunoștință. O ilustrație foarte frumoasă are această carte. Probabil că te întrebi de ce analizăm abia la final, după ce trecem prin toate pozițiile tarotului, de ce analizăm la final această carte oracol. Am să-ți spun de ce. Pentru că de multe ori acest mesaj spiritual vine să confirme, să completeze sau chiar să schimbe perspectiva asupra tot ce am descoperit până atunci din cărțile de tarot. E ca și cum universul, odată ce avem toate piesele dintr-un puzzle, ne dă și imaginea de ansamblu. Așa că te invit să rămâi până la final, pentru că acea ultimă carte poate fi chiar răspunsul pe care nu știai că îl cauți. În această lună intri în zona iubirii cu o stare de detașare emoțională sau poate chiar cu o stare de resemnare.
Poate te simți dezamăgit, plictisit de jocurile amoroase sau pur și simplu te simți golit de sens, ca și cum mai spune: ok, și ce dacă vine ceva nou? Nu mai am chef să sper. Această carte vine atunci când ai fost rănit, dar nu te mai lupți. Poate te-ai oferit emoțional și n-ai fost primit, sau poate ai refuzat tu o ocazie din trecut pentru că intuiția ți-a spus că nu e momentul. Important e că energia aceasta nu e neapărat una de pesimism, mai degrabă e o energie de pauză emoțională. Un fel de nu mai vreau să mă grăbesc, nu mai vreau să mă arunc cu capul înainte într-o relație. Dar atenție că uneori în această stare riști să ignori ceva frumos care vine spre tine. Ești atât de concentrat pe ce n-a fost sau pe ce n-a ieșit cum ar fi trebuit din punctul tău de vedere, încât nici nu observi ce se oferă aici și acum. Dacă ești într-o relație, pot exista momente de deconectare emoțională, momente de răceală aparentă sau poate că doar unul dintre voi simte că dă mai mult decât primește. Dacă ești singur, te simți blocat într-o așteptare nesfârșită. Sufletul tău îți cere altceva. Nu o iubire perfectă, ci una reală, vie, care să te atingă dincolo de mental. Această carte te invită la sinceritate cu tine însuți. Îți dorești cu adevărat iubire acum sau doar așa crezi tu că o vrei, dar înăuntrul tău ai tras zăvorul? Gândește-te puțin care este de fapt energia ta. Să vedem ce vine spre tine. Aici avem temperanța, care apare ca un balsam pentru inima ta. Este o energie de armonie, de răbdare și de vindecare. Iar dacă în prima carte simțeam acea oboseală emoțională și lipsă de entuziasm, acum vine exact ce ai nevoie. Un ritm mai blând. Această carte are o legătură puternică cu energia semnului Săgetător, deci poate apărea în viața ta o persoană cu o vibrație echilibrată, matură sau care chiar să fie din zodia Săgetător. Dar nu e neapărat o persoană, poate fi și o schimbare de dinamică. Poate fi o interacțiune în care pentru prima dată simți că nu mai trebuie să forțezi nimic. Totul curge frumos și lin. Dacă ești într-o relație, această carte aduce o perioadă de calm, de clarificări și de înțelegeri tăcute. E posibil să fie nevoie de compromisuri sau de discuții sincere care cer răbdare. Dar rezultatul va fi o reconectare. Dacă ești singur, vine spre tine o energie stabilă, poate chiar cineva care nu se aruncă în iubire cu impulsivitate, din contră te lasă să simți siguranță. Poate că nu va fi așa wow din prima, dar îți va aduce o formă de liniște pe care o tot cauți. Aceasta este o carte de alchimie interioară. O carte care vorbește despre a combina emoțiile, dorințele și limitele într-o formă nouă. Nu vine spre tine focul pasional, dar vine o iubire care te calmează, nu care te tulbură. Este o etapă în care învățarea echilibrului emoțional te duce exact acolo unde ai nevoie. Și știi ce e mai frumos? Că nu trebuie să tragi de nimeni și nimic. Vine fără să intervii tu în vreun fel. În continuare, împărăteasa apare în poziția ce ai de eliberat. Această arcană majoră este o carte a abundenței, a fertilității. O carte a iubirii oferite din inimă, dar poate deveni dezechilibrată atunci când oferi prea mult fără să primești.
Aici e vorba despre rolul pe care l-ai jucat tu prea des. Rolul de mamă într-o relație, de salvator emoțional, de cel care înțelege, cel care ține sau care iartă. Poate ai fost cel care a iubit necondiționat, dar te-ai ales cu foarte puțin la schimb. Așadar, ai de eliberat această nevoie inconștientă de a te face util în iubire ca să fii iubit. Nu trebuie să oferi protecție, înțelegere, iertare sau sprijin nelimitat ca să fii valoros. Nu trebuie să dovedești nimănui cât de mult ești dispus să faci. Ești deja suficient. Uneori împărăteasa vine și cu o tendință de a controla, din grijă. O tendință de a planifica totul pentru că vrei stabilitate. Dar iubirea reală apare când lași lucrurile să curgă, nu când încerci să le așezi perfect. Dacă ești într-o relație, poate că ai nevoie să-ți recapeți spațiul, nu să te pierzi în celălalt. Dacă ești singur, poate că e timpul să nu mai cauți doar parteneri care au nevoie de tine, ci să atragi pe cineva care e deja întreg. Cineva care te iubește pentru cine ești, nu pentru ce poți face pentru el. E momentul să eliberezi această iubire condiționată de efort și sacrificiu. Tu meriți iubire pentru că existi, pur și simplu, nu pentru că te-ai străduit să o câștigi. La următoarea poziție avem un contrast puternic față de împărăteasa. Dacă acolo aveam această energie de a da mult, a proteja, a crește ceva pentru altcineva, asul de bâte vine cu un mesaj clar. Îți spune că focul tău interior trebuie reaprins. Această carte este despre pasiune, inspirație, poftă de viață și dorință autentică. Iar în această poziție, ce îți aduce echilibru, îți spune că nu trebuie să fii mereu calm, mereu reținut sau rațional în iubire. Ai nevoie de scânteie. Mai clar, asta poate însemna să-ți recapeți încrederea în propriul magnetism. Înseamnă să te lași purtat de un impuls nou, de o atracție sinceră. Înseamnă să urmezi un hobby, o pasiune, ceva care îți dă viață. Pentru că atunci energia ta devine magnetică și în dragoste. Dacă ești într-o relație, adu din nou energia jucăușă, adu atracția și flirtul. Poate v-ați pierdut în roluri și în obligații. Dar ceea ce îți aduce echilibru e tot ceea ce te scoate din rutină. Dacă ești singur, energia care te echilibrează vine din curajul de a te arăta exact așa cum ești, fără să aștepți aprobări din partea altora. Când nu-ți mai inhibi dorințele, atragi persoane care rezonează cu tine în mod real. Numerologic, asul este un nou început. Poate să fie chiar o nouă dorință, un nou tip de atracție, un nou mod de a trăi iubirea și poate apărea brusc, ca o scânteie într-o zi în care nici nu te aștepți. Așadar, cheia echilibrului tău emoțional acum nu e liniștea, este viața, trăirea autentică, aprinsă și trăirea reală. În continuare, regina de monede clarificată cu 4 de cupe și 7 de spade aduce o energie de stabilitate, de maturitate și încredere în propriile valori. Asta ne spune că în perioada următoare tu devii mult mai conștient de ceea ce meriți în iubire și nu mai accepți mai puțin. Această regină nu se grăbește, nu se vinde ieftin. Ea are grijă de sufletul ei și își oferă singură ceea ce are nevoie, înainte să mai aștepte salvarea de la altcineva.
Însă clarificările 4 de cupe și 7 de spade ne arată că până să ajungi acolo vei avea un moment de dezamăgire sau poate chiar descoperirea unei ipocrizii sau a unui adevăr neplăcut. Ca să spunem pe șleau, în iubire cineva poate fi duplicitar, poate ascunde ceva sau se ferește să fie transparent. Și tu simți asta, ai mai simțit-o. Viitorul tău emoțional aduce o lecție. Îți spune să nu mai ignori semnalele, ai deja intuiția foarte fină. Am văzut asta și în prima carte, dar poate ai avut tendința să acoperi ceea ce nu-ți place. De acum înainte nu mai închizi ochii. Și știi ce e frumos la această poziție? Că această regină rămâne dreaptă. Nu se răzbună, nu suferă în tăcere, nu. Ea se ridică, își reglează coroana și merge mai departe. Dacă ești într-o relație, pot ieși la suprafață niște nemulțumiri vechi sau lucruri nespuse. Cheia va fi să te pui pe primul loc, dar cu demnitate. Dacă ești singur, urmează o curățare de tipare. Atrage altceva doar dacă închizi ușa celor care nu pot oferi stabilitate reală. Această perioadă devine un filtru de adevăruri și de valori personale. Și exact asta te pregătește pentru un nou început autentic. Hai să vedem acum și mesajul din Vocea Ființei. Numărul 10, recunoștință. E important că apare după toate celelalte mesaje, după dezamăgire, după răbdare, după revelațiile emoționale. Numărul 10 în numerologie reprezintă un ciclu complet, o încheiere care conține deja sămânța unui nou început. E ca un cerc care se deschide și devine poarta spre altceva. Și această carte te invită să închizi acel cerc, nu cu resentimente sau regrete, dar cu recunoștință pentru lecția învățată. Imaginează-ți așa: toate iubirile care nu ți-au fost pe măsură, toți oamenii care te-au dezamăgit, toate momentele în care te-ai simțit ignorat, nedorit sau păcălit, toate acestea au fost catalizatorul care te-a adus aici. Aici unde începi să te alegi pe tine. Aici unde nu mai oferi prea mult ca să fii validat. Unde simți că mai bine singur decât cu cineva care mă seacă de puteri. Această carte îți spune să fii recunoscător pentru ce ți-a arătat drumul greșit, pentru că așa ai aflat cine ești tu de fapt și care este drumul corect. Este un mesaj care îți oferă pace. Aici nu e vorba despre a uita ceea ce a durut, dar e vorba despre a nu mai lăsa durerea respectivă să-ți definească inima. Luna iunie poate fi o lună în care, cu o inimă mai clară, spui mulțumesc și mergi mai departe, fără ură, fără îndoială, dar cu o forță tăcută care îți luminează drumul. Drag Scorpion, dacă acest mesaj ți-a adus claritate sau te-a ajutat cât de cât să înțelegi mai bine ce simți, mă bucur atunci că a ajuns la tine exact când ai avut nevoie. Poate că nu e ușor să lași în urmă ceea ce ai vrut cu tot sufletul, dar tocmai în acel gând că nu mai vrei așa, începe adevărata ta iubire. În curând voi publica și citirile speciale pentru a doua jumătate a anului, în care vedem ce schimbări profunde vin în viața ta. Așadar, dacă nu ești abonată, te invit să te alături acum ca să nu ratezi acele mesaje care pot schimba totul. Dacă vrei să susții acest canal, găsești linkul pentru cafeaua virtuală în descriere. Nu este o obligație, e un gest care ajută mult ca aceste citiri să poată continua. Ne revedem curând cu noi mesaje pentru suflet. Până atunci, ai grijă de inima ta.